Primesc foarte des întrebarea ce să fac ca să nu mai pierd clienți și să-mi cresc vânzările. E o întrebare foarte validă. De ce? Pentru că clienții sunt unici, au nevoi personale și nu este chiar așa de ușor să înțelegi ce își doresc clienții. Dacă reușim să înțelegem ce își doresc clienții, este o altă întrebare. Cum să îi prezint în așa fel încât clientul să înțeleagă ce vreau să-i ofer? Acestea și multe alte întrebări, cum să depășesc obiecțiile pe care mi le aduc clienții, ce strategii de prezentare sau de vânzare sau de depășirea propriilor mele blocaje pe care le am ca vânzător, toate acestea le abordăm în trainingul Amazing Prosperity Program. Este un program pe care l-am creat în cadrul AMA Leadership Academy și pe care îl oferim către echipe și organizații pentru a ajuta să își crească portofoliul de clienți și să-și mărească vânzările. De ce? Pentru că vânzări mai multe ne aduc și prosperitatea. Cum facem lucrul acesta? Facem prin exerciții foarte interactive. Privim procesul de vânzare nu doar din perspectiva noastră ca vânzători, ci și din perspectiva clientului. Învățăm cum să înțelegem nevoile, cum să descoperim nevoile, cum să comunicăm pe limbajul clientului, astfel ca să reușim să îi oferim ce are el nevoie mai mare. Facem lucrul ăsta prin diferite exerciții dinamice și în timpul exercițiilor primiți feedback, puteți integra feedback-ul pentru ca să vă dezvoltați propriul vostru de stil de vânzare sau de prezentare. Dacă vrei să îți îmbunătățești abilitățile de a vinde, vino alături de echipa AMA Leadership Academy pentru ca să înveți cum să faci lucrurile astea, cum să depășești obiecțiile, cum să-ți depășești convingerile tale limitative ca vânzător și, bineînțeles, să devii mai prosper mărindu-ți portofoliul de clienți.